Bine ați venit la episodul 115. Partea 1. Wahab este pe punctul de a apăsa pe trăgaci. Tocmai în acel moment apare Abdulkadir, care îl oprește brusc să facă o victimă. Abdulkadir îl mustră aspru pentru că își permite să-l termine pe Hakan Gumușoglu fără știrea lui. Îi dă porunci foarte drastice lui Wahab: nu vei mânca, nu vei bea, nu vei vorbi, nici măcar nu vei merge la toaletă, fără permisiunea mea. Ai înțeles? Îi zice Abdulkadir fratelui său. Nu îl putem elimina pe Hakan deoarece sunt la mâna lui, mai spune acesta. Întrebarea lor este cui din familia Yaman i-ar fi spus Hussein că Abdulkadir este criminalul lui Fechel. Trebuie găsită acea persoană și pusă la locul ei. Dar până atunci trebuie să scape de cadavrul lui Hussein, iar cei doi o fac, aducându-le într-un canal fluvial. Apoi, când procuratura face ancheta la fața locului, joacă falsul rol de patroni întristați pentru pierderea angajatului lor de la atelier. Lutfi are un puseu violent de tensiune arterială în urma telefonului primit de la Hussein, cel care tocmai a fost omorât cu seringa de banditul Wahab. Este dusă fără voia ei la spital, unde primește îngrijiri. Zuleiha o întreabă dacă a supărat-o ceva sau dacă a primit vreo veste rea. Ea neagă totul, spunând că îi se mai întâmplă asta uneori, este ceva trecător, spune Lutfi. La spital vine și Fikret. Acolo se mai află și Mehmet Kara. Fikret îl cheamă afară la o discuție și se bat din nou. Dimineața este lăsată acasă. Shermin își dorește ca Lutfi să fie sănătoasă și să revină de grabă la conac. Îi spune fiicei sale Betul că de Lutfi depinde căsătoria ei cu Fikret. Iar dacă aceasta pățește ceva, Fikret nu se va mai căsători cu tine niciodată în viață, îi zice lui Betul. Betul se simte jignită rău de mama ei. Ah! Betul! Vorbesc cu amărăciune, dar vorbesc adevăr. După ce plânge, Betul recunoaște că mama ei are dreptate. Fikret este în vizită la mătușa lui, care tocmai a fost externată. Aceasta îi spune că nu poate să ducă o viață de vagabond, fiind un pătăuș, în loc să fie un lider al Cucurovei. Bine, poate că eu am dat primul pumn. Dar tipul acela a început această luptă, făcându-și o intrare bruscă în viețile noastre. Ca să nu piardă nicio secundă, Shermin, împreună cu Betul, vine repede în vizită la Lutfi. Nici nu o lasă să se usuce cerneala de pe biletul de externare, că o și abordează cu privire la căsătoria lui Fikret cu Betul. Lutfi nu poate duce povara aflării despre uciderea lui Fechel de una singură. Așa că îi se confesează lui Sanie. Îi spune că are de gând să stea de vorbă cu Betul, să-i spună toată situația și, a fiind jurist, să o învețe ce are de făcut cu privire la Abdulkadir, ca presupus criminal al lui Fechel. Sanie, bună cunoscătoare a apucăturilor lui Shermin, o sfătuiește să nu aibă încredere în ea, dar Lutfi are o părere prea bună despre Betul. Așa că Lutfi o invită pe Betul să discute cu ea această problemă, dar Shermin, șarpele blond, vine ea. Lutfi o trimite înapoi, spunându-i de la obraz că nu pe ea a chemat-o. În fine, Shermin o anunță de abia acum pe Betul că trebuie să meargă să discute cu Lutfi. Discuția cu Betul este o mare lipsă de inspirație, o deturnare a unei piste de a-l da în vileag pe Abdulkadir. Betul îi dă asigurări că se va folosi de toate pârghiile ei juridice pentru a rezolva acest caz. Îi cere lui Lutfi, care nu știe de afacerile ei murdare cu Abdulkadir, să nu se mai implice în acest caz, să îl predea ei și să promită că nu mai spune nimănui despre asta pentru că ar putea fi în defavoarea anchetei. Îi spune că este nevoie de răbdare pentru a putea dovedi că Fechel a fost ucis, deoarece nu avea nicio urmă de agresiune pe corp. Betul îl acoperă astfel pe Abdulkadir de crima făcută. Se întâlnește cu el și îi spune totul. Astfel nu mai trebuie să caute el pe cel care a auzit la telefon denunțul făcut de Hussein. Primește totul, mură în gură. Zuleiha discută cu Mehmet Kara. Ea îi spune că poate și el îl provoacă pe Fikret de un scandal de fiecare dată când se întâlnesc.
Dar Mehmet îi spune Zuleihei că Fikret este invidios pe el și se comportă astfel, deoarece el este îndrăgostit de ea, chiar dacă nici lui însuși nu-și poate recunoaște asta. El mai spune că pentru 3 lucruri se luptă omul în viață. Bogăție, pe care amândoi o au deja. Familie, iar asta nu are nici Fikret, nici Mehmet. Și femeia iubită. Iar ei iubesc aceeași femeie, de aceea Fikret se luptă cu mine, spune Mehmet Kara. Zuleiha îi spune lui Mehmet că exagerează, deoarece ea îi este cumnată. Lufti se întâlnește din nou cu Fikret pentru a discuta de Betul. Îi spune că Betul nu va mai putea să aibă o nouă relație în Cucurova, din cauza numelui pătat datorită lui Fikret. Acesta îi spune mătușei lui că nu-i place Betul și că nu se poate căsători cu ea, doar ca să nu plece aceasta din Cucurova. Lutfi îi spune că dacă nu se va căsători cu ea și va pleca din Cucurova, el nu va mai putea ține capul în sus între locuitorii orașului. În plus, va defăima frumoasa amintire a numelui unchiului său, Fechel. Fikret chiar are o mare luptă interioară. Începe să bea. Îl cheamă pe prietenul lui Setin. Îi spune că a făcut o greșeală mare față de Betul. Ea ar merita tot ce este mai bun, zice Fikret. Setin îl întreabă direct dacă este îndrăgostit de Zuleiha. Fikret este uimit și se întreabă cum de și-a dat seama Setin, din moment ce nu a mărturisit nimănui asta. El îi mărturisește că deși este rușine de el însuși, este adevărat. De când am aflat că fratele meu Demir a murit, inima mea a început să urmeze calea aceasta, m-am îndrăgostit fără să știu. El este hotărât chiar în acea seară să-și mărturisească sentimentele față de ea. Dă să plece. Dar fiind în stare de ebrietate, este oprit de Setin. În acel moment bate la ușă un cunoscut de-al lor pe nume Chevdet. Acesta începe și spune: mă aflam în cafeneaua lui Nuri, mi-am pus puțin capul pe masă, iar 2 persoane necunoscute care stăteau la altă masă credeau că dorm. Ei vorbeau despre cineva care a încărcat o cantitate mare de stupefiante pe unul dintre camioanele care mergeau spre Capcule pentru a le trimite în Europa. Imediat este bănuit Mehmet Kara. Camioanele Zuleihei sunt controlate de Fikret și Setin, chiar în toiul nopții. Sunt găsite plantele interzise și puse în portbagajul mașinii lui Fikret spre a fi arse. Toată scena este filmată de Vahap. Fikret și Setin i-au necugetata hotărâre de a nu anunța poliția pentru a nu-i face rău Zuleihei. Fikret dă buzna în biroul Zuleihei, unde se află și Mehmet Kara. Îl acuză în fața Zuleihei de trafic de droguri, folosindu-se de mașinile firmei Yaman. Dacă nu îl descopeream noi, camionul cu droguri pleca în Europa, iar tu, Zuleiha, erai arestată pentru trafic de autoritățile olandeze. Mehmet Kara îl ia în râs pe Fikret: credeam că ești mai deștept, dar ești prost, îi zice el. Am atâtea camioane, dacă eram dealer de droguri, aveam eu nevoie de camioanele firmei Yaman. Ce faci tu, este doar că vrei să-mi strici imaginea în ochii Zuleihei. Fikret pleacă pentru că Zuleiha încearcă să îi ia apărarea lui Mehmet. Acesta spune că Fikret a făcut această înscenare. Dar Zuleiha îl contrazice și pe Mehmet Kara, spunându-i că Fikret nu poate face așa ceva. La Conakry se pregătește lui Uzun de ziua ei o surpriză. Zuleiha îi dă un cadou frumos, la fel și Sani. Dar Gafur se pare că a uitat de ziua copilei. Însă pe când toți credeau asta, Gafur scoate un certificat legal de înfiere. De astăzi, fiica lor se va numi Uzun Tashkn. Este cel mai frumos lucru făcut de Gafur în ultima vreme. Surprinzător, Zuleiha vine la conacul mic. Le invită pe cele 2, Betul și Shermin, pentru seara următoare la o întâlnire cu ea, Lutfi și Fikret. Ele nu înțeleg motivul. Zuleiha le spune că din porunca lui Allah o vor cere pe Betul pentru Fikret. Betul triumfă înaintea mamei sale zicând: vezi mamă, planurile mele nu au eșuat. Au venit ei la ușa noastră să mă ceară pentru Fikret. Vahap se joacă în biroul atelierului cu muniție de război adusă de el de la Beirut. Se pare că are probleme psihice.
Abdulkadir îl întreabă dacă își ia medicamentele de la psihiatru. El spune că da, le ia. Lutfi și Betul merg la cumpărături pentru logodna ce ar urma să aibă loc în seara acelei zile. Sunt răpite de doi inși înarmați și duse într-o mașină. La volan se află nimeni altul decât Wahab. El le duce pe cele două într-un cinematograf. Sosește cel care a pus la cale totul, Abdulkadir. Le pune filmul de acțiune cu Fikret, care încărca drogurile în portbagajul mașinii lui. Apoi o amenință cu arma pe Lutfi și îi spune că dacă nu va uita de uciderea lui Fechel, Fikret va merge pentru tot restul vieții la închisoare. Mulțumim pentru vizionare! Pe curând!